Așa este, circulă, așa s-a întâmplat la fiecare val ascendent de îmbolnăviri. S-a mulțit circulația acestor biletele și rețete și liste pe toate posibilitățile de transmitere, dar foarte rar apar semnături sau asumări. Câtă vreme nu există niciun fel de parafă pe documentele primite de la medic, înseamnă că astea nu sunt asumate și vă recomand tuturor pacienților să nu își ia medicamente după ureche. Pe de altă parte, chiar pentru fiecare caz în parte, nu se potrivește orice fel de listă de medicamente. Pentru fiecare caz în parte, medicul trebuie să decidă o anumită condiție terapeutică. E adevărat că suntem confruntați cu un virus și că niciun antibiotic nu se recomandă în această infecție, decât în anumite cazuri pe care numai medicul le decide. Dar trebuie să știm, să fie foarte clar că singura posibilitate de a preveni această boală e vaccinarea. Nici o vitamină, nici un sirop, nici un spray dat în nas, niciun fel de spălături, niciun fel de pastiluțe, jeleuri sau picături nu pot preveni această boală. Singura soluție de a nu o face sau de a face forme ușoară, fără complicații, să ne ferim de moarte, este vaccinarea. Tot ceea ce circulă nu este adecvat, pentru că, în general, vitaminele luate, indiferent în ce cantități, nu cresc imunitatea, nu ajută sistemul imunitar să reacționeze imediat. Asta este un mecanism fin care trebuie rodat în ani de zile și cu o alimentație sănătoasă și cu o genetică zdravă, moștenită practic de la părinți. Și nu putem să luăm medicamente decât numai la recomandarea medicului, în general medicamente simptomatice. Noi recomandăm pacienților noștri cu care ținem permanent legătura să ia medicamente de febră, de exemplu paracetamol, care trebuie să existe în orice casă. Pentru fiecare trebuie făcut un tratament personalizat și trebuie să ascultăm de medicul nostru care ne îngrijește, nu să luăm de pe internet. Am văzut, circulă niște liste de 10 de medicamente cu niște doze uriașe. Personal am avut o pacientă care a venit și să o tratez pentru că a primit de la Salvare chiar un tratament cu antibiotice în niște doze incredibile, nici n-am văzut așa ceva, doze duble și pentru 10 zile pur și simplu a venit cocoșată de dureri de stomac pentru că nu tolera medicamentele și care nu aveau niciun fel de legătură cu boala în sine.